Hai să vedem ce mai plantez eu în grădină în luna iulie. De data asta vreau să pun spanac. E prima dată când pun spanac, dar am zis că să încerc acum, să nu aștept până la primăvară. O să pun spanac în jumătatea asta de strat unde am avut salată. Urmează și salata să o scot, să o duc la găini. Dar nu pot să mănânce nici găinile chiar atât de multă salată, așa că pe rând le duc lor. Stați cu mine să punem împreună spanacul. Am făcut aici 4 șanțulețe și am lăsat distanța între ele aproximativ o șchioapă. Folosesc această ustensilă ce mi-am cumpărat-o de pe net. Am pus-o pe 1 ca să nu cadă prea multe semințe. Aș vrea câte o semânță doar să cadă. Acum cred că sunt prea mari. Da, va trebui să pun pe 2 și eu o să pun din loc în loc câteva semințe, uite așa. Minunat! Am terminat de pus sămânța, acopăr frumușel cu mâna, că e mai simplu decât cu grebla și o să ud puțin. Sper să mănânc spanac curând pentru că ador spanacul. Iar cu ouăle de la găinușe face o combinație perfectă. Spor la treabă!